Nu țipi, nu plângi, nu fugi, dar ceva din tine se închide. Respiri mai puțin, îți încordezi umerii fără să-ți dai seama. Vorbești, dar parcă nu mai ești prezent. Nu este pentru că ești slab, este felul în care corpul încearcă să te protejeze. Problema este că dacă rămâi prea mult în acest mod de supraviețuire, începi să uiți cum este să fii tu. Despre astfel de mecanisme vorbesc în Ham, când nimeni nu te urmărește. Nu este un roman, este un ghid practic scris pe înțelesul tuturor, care te ajută să înțelegi de ce corpul reacționează așa și cum îi poți reda sentimentul de siguranță. Reglarea nu începe atunci când încerci să fii altcineva. Începe atunci când îți dai voie să te întorci la tine. Când nimeni nu te urmărește, corpul tău încă poate reacționa ca și cum ar exista un pericol. Dacă simți că ți se potrivește, cartea o găsești în linkul din bio și în primul comentariu. Ham, când nimeni nu te urmărește.